și nu mânați și vorbele mi ascultați. Dați-vă lângă fereastră și ascultați urarea noastră. Dați-vă lângă perdele și ascultați vorbele mele. Că de când s-a înserat, noi cu plugul am plecat. Măi, flăcăi, opriți aici și pocniți vârtoți din bici. Să vedem unde e ogorul, că am venit cu plugușorul. Purtător de antidaș, ia mai îndemnați ultrași! Am venit din Botoșan cu vreo 20 de vani să vă spunem la mulți ani că nu a trecut prea mult de când ziua v-ați făcut. E cam greu de asta de spus, ați mai pus un an în plus. Și oricine asta ar crede, etatea nu prea se vede. La vârsta care ați ajuns, mai aveți multe de spus. Și pe plan sentimental, dar și cel profesional. Strigați cât puteți voi, fan! Cornel Schweitzer! La La Vorona am venit, că-i ceva de lămurit. Încă tot nu s-a aflat de ce oare ați plecat. Pe noi baltă ne-ați lăsat. Oare singur ați plecat sau subtil îndepărtat? Poate că ați deranjat, nici de cum nu s-a aflat. Un secret bine păstrat și de nimeni divulgat. Motive or fi fost multe, știute și neștiute. Cred că a fost ceva major, că ați plecat, că ați renunțat ușor. Și atunci când ați plecat, cineva a declarat: facem un pas înainte, asta să țineți minte. Am putea face chiar doi, Schweitzer unul înapoi. Dar n-a fost să fie așa cum spunea domnia sa. Nu prea le-a ieșit deloc, că au bătut pasul pe loc. Pasul făcut înainte l-a reușit unicul președinte. Schweitzer el se mai numește și pe aici el domnește. De fotbal n-a stat deoparte, că-i microbul în sânge, frate. Nu-i nimica de ascuns, la sepsi el a ajuns, unde este respectat și de toți apreciat. Iar poate pe viitor, deși nu cred că e ușor, poate că vă răzgândiți și la fece reveniți. Strigați cât puteți de tare să se audă îndepărtări. Apropo de revenire, ascultați o povestire care chiar s-a întâmplat. Tot ce spune adevărat, la Unirea Botoșani, Cornel Schweitzer bagă bani, era Liga 3-a oare, se vroia o promovare. Acum ani vreo 21, la club a venit unul, parcă Baltă se numea, Petro Darstel păstorea, sosit pe un cal mare, să ajute la promovare. Baltă în sus și Baltă în jos, Schweitzer era deprisos, de locul 2 el s-a simțit și Unirea părăsit. Această stare de fapt prea mult n-a rezistat, marele investitor era un infractor, 3 luni a rezistat și apoi l-au arestat și chiar Baltă ne-a lăsat. La echipă a revenit Cornel Schweitzer negreșit și apoi au promovat, ăsta e lucru demonstrat. Poate că pe viitor și cu puțin norochior la noi să reveniți, stați bine și chipzuiți. Așa cum spuneau străbunii, nu mor caii când vor câinii. Și acum vă dau tonul, strigați cât tot stadionul. Și acum, spre sfârșit, cu fotbalul meu am isprăvit și am cam înghețat de frig, că-i cam rece la Vorona, unde se bea vodka cu tona. Fie-vă verde dolarul și cu rachiu plin paharul. Anul nou cu bucurie, viața toată să vă fie. Bani, mașină, fericire, sănătate și iubire. Țipă, luptă, dă din coate, așa le obții pe toate. Toate să vă reușească, să vă doară drept la bască. N-am venit să vă stresăm, am venit să vă urăm. Chiuiți în toată zona, să se zguduie Vorona! Iar la domnul urător, strecurați un ban ușor, că a muncit o săptămână, treaba ca să iasă bună. Plugușorul să-l pornească până la casa dumneavoastră.
Să-și facă curaj, băi, tată, bea și o vodcă câteodată. Știm aici cum stă treaba, că doar n-am venit degeaba. Ați pus vodca la păstrare pentru această sărbătoare. Dați-mi una, cum e aia, parcă zice Voronskaya, sau ceva un pic mai tare, numită Ștefan cel Mare. Mai faceți turul odată cu un pahar de afinată. Să cărică dacă veți, loc propice să te înveți. Vinișor de acela bun, știu eu bine ce vă spun. Vin călduț să nu răcim, de rece îl încălzim. Și o bucată de cârnați de aici până la Galați. Și o slănină afumată, măcar un metru de lată. Și apoi cu burta plină, anul nou poate să vină. Mai mănos și mai bogat, asta e tot ce am sperat. Gazdă bună, sănătate, noi plecăm în altă parte. Rămâi gazdă sănătoasă, noi plecăm la altă casă. Poate n-auziți nimic și noi înghețăm de frig. Iar din nou când vom veni la anul, când s-o împlini, să vă găsim cu bine, cu zile senine, să fiți tari și mari, mândri gospodari. Viața să vă fie plină de belșug și de lumină. Pentru anul care vine, vă urăm numai de bine. Voie bună, spor în toate, numai clipe minunate. Și acum, la sfârșit de an, plugușorul Năzdrăvan vă urează la mulți ani. La ureche, zurgălăi, opriți plugul, măi, flăcăi!